mergem să cumpărăm acadele? Omega. Bună și bine ați venit la noi în bucătărie! Astăzi pregătim împreună brioșe cu ciocolată și cu zmeură, dacă cineva nu ne mănâncă toate ingredientele. Numele meu este Georgiana și al ei este? Cum te cheamă? Lara, bravo! Noi astăzi facem două tipuri de brioșe, unele cu vanilie și fructe, folosim zmeură, și unele cu ciocolată și extra ciocolată. Da, hai să începem să facem brioșele. Te ajută, mami? Da. Ok, bravo! Pentru brioșele cu ciocolată amestecăm toate ingredientele lichide, ouă, lapte bătut, ulei împreună cu zahărul și apoi adăugăm ingredientele. Punem și zahăr. Și apoi amestecăm separat ingredientele solide, adică făina, cacao, praf de copt, bicarbonat, sare și le mixăm în mixul de ingrediente lichide. Și acum să cântărim făina. O să avem într-un final niște brioșe de vanilie cu vanilie fără zmeură. Amândouă am pregătit mixurile uscate și acum trecem la cealaltă parte. Ia tot zahărul. Nu. Și varsă-l în bol. Eu amestec ouăle cu zahăr și tu amesteci ouăle cu untul. Vrei puțin unt? Da. Ia, dai cu degețelul. Untul trebuie să fie moale la temperatura camerei ca să se obogenizeze foarte bine cu zahărul. Te descurci? Da. Am mixat untul cu zahărul și acum punem ouăle. Ia, stai un pic să te ajut eu. Pentru brioșele mele am amestecat zahărul cu oul. O să pun puțin ulei. În amândouă punem sana. Pune, e ok. Punem esență de vanilie. Tu ești mică, nu? Și n-ai putere, nu? Nu. Hai să pregătim tava. Unde mergem să cumpărăm acadele? Omega. Pregătim tava și pentru brioșele adult friendly o să punem și ciocolată. Punem compoziția în tavă. Ideal este să umplem formele cam 2/3, fiindcă altfel ne vor da afară din tavă și nu o să arate drăguț. Bun, și pentru că cineva mi-a mâncat recuzita și ingredientele, punem niște coacăze roșii în brioșele noastre de vanilie. Amestecăm coacăzele în compoziție sau ce fructe vreți voi și le băgăm la cuptor. Te ajută, mami, să pui în forme? Da. Astea sunt brioșele noastre. Pornim acum cuptorul la 180 de grade și cam 25 de minute ar trebui să fie gata. E cu ciocolată și astea sunt făcute de tine. Ia uite ce fluffy sunt ale tale. Da, eu. Sunt mai fluffy ale tale decât ale lui mami. Nu, asta e a mami. Asta e a mami. Asta e a ea. Păi nu le-am pregătit invers? Nu. Nu. Foarte mult. Care sunt mai bune, ale lui mami sau ale Larei? Asta. Ale lui mami? Da. Ale pap. Hai de căpap! Sper că v-ați distrat și voi astăzi alături de noi și abia aștept să ne lăsați în comentarii dacă încercați brioșele, să ne spuneți cum vi s-au părut. Have fun!